Bine ați revenit la un nou rezumat din Mă numesc Zuleyha, episodul 120, sezonul 4. Hakan Gumușoglu intră cu o cagulă pe cap în camera de hotel din Izmir, unde dormea Zuleyha. Fikret era cazat într-o altă cameră. Hakan îi pune mâna la gură Zuleyhei ca să nu strige, dar și ca să facă o impresie pe măsură pentru un Hakan Gumușoglu, care este un obscur traficant internațional. Acesta vrea să o facă pe Zuleyha să ducă o viață fără a se mai teme de enigmaticul Hakan Gumușoglu. Acesta îi spune că odată ce Demir a fost ucis, a încheiat conflictul cu familia Yaman, urmând ca în lumea veșnică să-și încheie conturile cu el. Zuleyha și Fikret trag unele concluzii după această experiență a Zuleyhei. Sunt conștienți că dacă Hakan Gumușoglu ar fi dorit să îi facă rău Zuleyhei, îi făcea în acea noapte. Apoi, faptul că Hakan a spus că datorită uciderii lui Demir, conflictul este închis până în viața de apoi, lasă să se înțeleagă că nu el l-a ucis pe Demir, ci mai degrabă că familia Yaman are un alt dușman neidentificat încă. Abdulkadir știe că, deși a fost periculos pentru Hakan să meargă la Izmir, el a fost totuși la înmormântarea sorei lui, deși este dat în urmărire generală. Asta îl intrigă, precum și faptul că, fiind plecat, nu poate observa fiecare mișcare a acestuia. Gulten este însărcinată. Zuleyha îi spune că va fi cea mai bună mamă din lume, deoarece are și experiența creșterii copiilor ei. Hakan Gumușoglu, după Izmir, merge la Ankara, unde se confesează unei doamne, care se pare că îi cunoaște absolut toate amănuntele vieții trecute, dar și prezente. Aceasta îl sfătuiește cu privire la Zuleyha să nu îi descopere identitatea de Hakan Gumușoglu, ci să o lase să se îndrăgostească mai tare de Mehmet Kara. Tocmai s-a eliberat din închisoare un personaj întunecat pe nume Colac, care a îmbătrânit după gratii, ispășind o pedeapsă de 20 de ani pentru omorârea a 3 persoane și a altor 5 rănite, într-un scandal pentru un teren de al lui din Ciucurova. El este primit cu mare fast de cei care se învârt în cercul de influență a fiului său. El este hotărât să-și îngenuchieze toți dușmanii care au crezut că nu o să mai iasă din închisoare și s-au folosit de pământul lui. Mehmet Kara și Zuleyha sunt întorși din străinătate și merg la birou. El o minte că a fost plecat la Istanbul și se arată supărat că a mers în camera de hotel la Fikret după ce a fost speriată în toiul nopții. Gafur îi face Saniei și fiicei lor Ruzum o mare surpriză. Le ia de la conac și le duce la casa pe care a cumpărat-o cu banii de pe terenul de la baraj. Sanie este entuziasmată până la lacrimi. În clubul din oraș își face apariția Colac Aga împreună cu fiul său. El o vede la masa primarului pe Zuleyha, care se află împreună cu Lutfi pentru a discuta despre festival. Colac Aga a auzit deja despre noua doamnă a orașului, despre care a aflat că este celebră în Ciucurova. El se miră de Hasan, cel pe care l-a lăsat crud când a fost arestat, iar acum a ajuns primarul Ciucurovei. Domn primar vine la masa lui Hasmet Colac și îi urează bun venit. Portarii clubului se străduiesc în zadar să le oprească pe Șermin și Betul să nu intre în club. Acestea vin învolburate și îi aduc public Zuleyhei învinuiri. Betul strigă în gura mare că Zuleyha i-a luat mai întâi slujba, apoi a calomniat-o că a vândut pământ fără știrea lui Demir. Dar în realitate Zuleyha a făcut acest lucru, apoi a deturnat banii, mai strigă Betul. Zuleyha le roagă să părăsească clubul pentru a nu le face de rușine. Acestea nu dau înapoi, iar Zuleyha scoate actele de vânzare semnate de Betul, apoi facturile false, iar cele două sunt nevoite să plece rușinate. Se duc la Abdulkadir. Acesta le pune la punct cu câteva observații, spunându-le că au banii de pe teren și trebuia să plece dinaintea Zuleyhei, pe care au subestimat-o. În plus, deși sunteți vinovate, mai și mergeți și faceți scandal la club, în văzul tuturor, mai spune acesta. Excepțională idee! Nu vezi că Zuleyha întotdeauna se află cu 5 pași înaintea ta. Îi promite însă lui Șermin că dacă are răbdare, când se vor liniști lucrurile, va face tot posibilul să revină la conac. Hasmet Colac se interesează care sunt cei mai puternici oameni din Ciucurova. Despre Abdulkadir întreabă dacă nu este fiul contrabandistului Salma. Pe ceilalți de asemenea îi cunoaște, cu excepția lui Mehmet Kara. Vahap este prins când ia bani din seiful lui Abdulkadir. Acesta îl mustră pe Vahap și îi spune să se lase de obiceiul acesta.
În discuția lor, Abdulkadir spune că sunt două persoane care îl deranjează foarte mult, Mehmet Kara și Fikret, care crește în văzul tuturor în Ciucurova, fără ca cineva să-l poată opri. Astfel, Abdulkadir se vede amenințat de a nu mai putea ajunge cel mai puternic om din Ciucurova. Regretă că au pierdut filmul cu care îl putea incrimina pe Fikret. Însă Wahab îi face o bucurie imensă lui Abdulkadir când îi spune că el nu este așa de prost și că a avut grijă să facă o copie a filmului pe care tocmai l-a distrus Mehmet Kara. Acest mare mister este auzit de Betul, care tocmai a venit în vizită la atelier. Aceasta păstrează secretul și își face un plan propriu de a intra în posesia filmării cu care să-l distrugă pe Fikret. Aceasta o trimite pe mama sa să locuiască pentru o vreme la o stațiune de băi termale, iar ea acceptă invitația lui Wahab de a locui în casa lor de la Podgorie. Acolo, Betul îi cere lui Wahab să vizioneze împreună înregistrarea cu Fikret, care tocmai încarcă droguri în camioane. Ademenit de senzualitatea lui Betul, acesta îi cade în plasă și merge de a duce acea filmare. În acest timp, Betul îi pune somnifer în băutură, apoi fură acea filmare. O trimite prin poștă procuraturii, iar în scurt timp Fikret este arestat preventiv. Și iată că Hasmet Kolak intră în sediul companiei Yaman. El intră direct în biroul Zuleihei, spunându-i că el vrea prietenie și nu dușmănie. Îi cere lui Zuleiha să-i dea înapoi ce este al lui. Aceasta este foarte mirată de spusele bătrânului, dar nu prea ia în serios vorbele lui. Îi spune că dacă pretinde că are terenuri pe care le folosește compania Yaman să aducă acte sau dacă vrea se pot întâlni în instanță. Apoi îi deschide ușa și îl dă afară. Zuleiha și Mehmet Kara hotărăsc să se căsătorească de urgență. Mehmet Kara o duce într-un loc și îi arată noul proiect de afacere Yaman Kara, pe care vor fi construite mai multe vile, probabil și cu posibilitatea de a locui și ei în viitor acolo. Aga Kolak își trimite oamenii ca să culeagă toate portocalele de pe terenurile Yamanilor, care cred că îi se cuvin, deoarece consideră că este terenul pe care i l-a luat Demir Yaman. Sanie tocmai se întoarce de la noua ei casă, pe care i-a prezentat-o cumnatei ei Gulten. Pe drum, observă grupa de muncitori a lui Aga Kolaka, care culegeau portocale de pe terenul lor. Are loc o ceartă cu acest personaj, în care Sanie se arată a fi o adevărată luptătoare. În drum spre Conac, mașina în care sunt cele două are pană la o roată, iar pe când alergau ele, după roata de rezervă scăpată pe șosea, se apropie Agar Kolak, avându-l la volan pe fiul său, care din neatenție le lovește în plin pe cele două. Sanie moare pe loc, iar Gulten este grav rănită. La Conac, Zuleiha își așteaptă mirele. Acesta vine, dar până să ajungă, luftistă de vorbă cu Zuleiha, atenționând-o de prietenia lui Mehmet Kara cu Abdulkadir, care este un bandit, spunându-i apoi toată povestea cu filmarea și cu ziua în care ea, împreună cu Betul, au fost răpite de cei doi frați cu care Mehmet Kara face afaceri. După această discuție, Zuleiha se răzgândește, iar când vine Mehmet Kara, aceasta îi spune că s-a răzgândit în privința căsătoriei cu el. Mulțumim de vizionare! Pe curând, la un alt episod!